Multe fotografii de către cei ce vin pe acolo, dar cred că o fotografie mai frumoasă decât poezia aceasta nu se poate face. Pentru că nu surprinde doar zidurile bisericii, ci mai mult de atât, sufletul și misiunea Sfântului Locaș. Sfânta Treime. Bat clopote la Sfânta Treime a cununii, a botezuri, a moarte, simțind necurmata treimea vieții, ca viața să curgă necurmat mai departe. Bat clopote în dunga de bronza iubirii, cu bronzuri slăvind și cântând cununia, nuntașii și preoți dănțuiesc iar cu mirii, simțind începutul, zidind temelia. Bat clopote în dunga de bronz a speranței, când fiice și fii vin la întâia scăldare, părinții cu preoți dănțuiesc pendelete, simțind cu iubire o altă născare. Bat clopote în dunga de bronz a durerii, când drumul se încheie și timpul se frânge. Nu-i loc pentru dansuri, ci doar de întuneric, când bat clopote în dunga de sânge. Bat clopote simțind liturghii matinale, bat clopote în vecernia serii, cu veacuri trăite între aceleași hotare, din bronzul iubirii în dunga durerii. Bat clopote la Sfânta Treime, simțind cununii și botezuri și moarte, cu bronzuri slăvind treimile vieții, ca viața să curgă necurmat mai departe. Vedeți bine, a gândit și a descoperit că aici în biserică este locul unde pământul se întâlnește cu cerul, este locul unde viața aceasta se prelungește în viața cealaltă și, dacă îmi îngăduie domnul profesor, o să mai citesc câteva versuri din poezia Viața, pentru că în această poezie găsesc că este și un mesaj pentru fiecare dintre noi, cum gândim să împletim rostul vieții de zi cu zi cu tot efortul nostru de a ajunge la țintă, la capăt, la întâlnirea și comuniunea cu Dumnezeu. Și ne sugerează că viața de zi cu zi poate să înceapă luni dimineața, dar ziua de dincolo, ziua a opta, începe cu ziua a șaptea, cu ziua de duminică, în care sfințim și viața aceasta și câștigăm și viața de dincolo. Viața s-ar cuveni începută de luni dimineața, ca până marți, înspre seară, să numărăm anii de școală. S-ar cuveni ca de miercuri să ne iubim în concentrice cercuri, doi câte doi, ca până spre joi, să ne risipim prin diverse curcubeie și ploi, vineri s-ar cuveni să rânduim mugurii tineri între aceleași cercuri și ploi, cum au fost și joi, pentru ca sâmbătă, când încep să tremure pașii, să ne creștem urmașii până duminică, după slujba cea mare, când ne învelim în eterna uitare de ceață, lăsându-i pe alții să înceapă de luni dimineață. Mulțumesc! Când am primit volumul la Romeo, am citit poeziile lui și i-am dat telefon chiar în o jumătate de oră și i-am spus că poeziile tale sunt recitabile, sunt foarte bune pentru un actor, pentru că îi dă posibilitatea lui de a-și scoate în evidență calități. Nu toți actorii sunt și buni recitatori. Poezia lui este o poezie deosebită.
trec de la una la alta. Astăzi, în Tulcea, este singurul eveniment închinat lui Eminescu. La București, Ion Caramitru, la Național, are un recital de poezie. În Tulcea e liniște totală, în afară de acest eveniment, care cred că dacă se desfășura în sala mare, erau foarte mulți invitați. Din păcate, cei care se ocupă de cultură au alte preocupări mai importante pentru ei. Păcat. Cealaltă viață. Într-o viață care va fi, am să fiu lăutar pe semne, chiar plin de har. Sau un soldat resemnat, înnoptat pe o baricadă solară. Sau voi fi o fântână albastră, unde ciutura veche își caută steaua polară. Sau voi fi călătorul, pornit în nesfârșită plimbare prin veșniciile carului mic, carului mare, într-o trecere viitoare. Poate am să fiu iarăși poetul ucis pe roata unsă cu miere, fără nici o durere, sau voi fi cerbul ce aleargă să iasă din bezna cu strigăte de lupi adânc înfipte în gleznă. Oricine știe, voi fi iarăși poetul neaflat nici când de poștașii care își numără în decenii și secole pașii. Într-o viață, ce fi va să fie, voi fi poate cormoranul, stingher, strigându-și singurătatea din imensitatea stolului în care e prizonier, sau poate voi fi, dar indiferent ce voi fi sau ce nu, în viața ce vine, am să te caut din margine în margine, iarăși pe tine, cântarea cântărilor toate, zână prea bună, nebună, care ne vindeci mereu de ale lumii păcate. Invit alături de mine pe seminariști din școala noastră, în anul 5, în anul 4, pardon, nu mai am 4 de mandată, veniți aici lângă mine, cele de microfoane. Vor încerca, nu știu cum vor fi, să lectureze, să recite câteva din textele pe care le-am propus din opera poetică Ștefan Romeo Ion. Începeți când doriți, la publicul vă fiați impuți asupra voastră. Anunțați doar totul poezie și în acest moment microfonul va aparține. Eternitate. Iubito, s-a împlinit eternitatea de când ne-am rătăcit pe mări străine, vâslav și-au adormit pe neștiute, albind în barbă veacuri de iubire. Hai! Vino lângă malul cu catarge, în vechiul far mai pulpe o rază și lângă ea hangiul stă de pază cu ultima lui cheie să ne roage. Noiembrie se adună în fiorduri și mările de sare sunt înghețate, vâsla și dorm. De o eternitate suind în vis cu renii către norduri. Iubito, va veni o altă iarnă și vei purta pe buză melci de gheață, iar ochii tăi cei albi mă vor ascunde tot mai adânc pe scuitări de ceață. Polarele tăceri se adună iar. Lumina ta să ne-o ascundă în besnă și un ultim cer se pierde în miază zi cu strigătul de lupi înfipt în gleznă. Dorin Ciocan din anul 4, seminarul de Ocrea. Cerbii. Mi-am trimis cerbii
să pască prin grădinile împărăției tale, mare cât un rai, aveai atâta soare, de parcă tot cerul coborâse pe umerii tăi să-mi ispitească cerbii. Azi nu mai ai decât o palmă de loc, pe care abia tu singur încapi și îmi voi trimite cerbii să pască prin alte grădini. Despărțire. Iubito, a sosit poștalionul din vremuri vechi, cărcând spre veșnicie, bunicul ne trimite gramofonul să ne îndemne la o sindrofie. Mâine în zori, când va porni spre stele, poștalionul e plin cu vise apuse și doar un loc e liber sus pe capră, lângă birjarul ce de mult se duse. Iubito, ce să facem, că pe locul acela doar un singur vis încape, iar eu am scurt din scris să ajung la stele cu nimeni din cei dragi de aproape. Să dăm cu zarul mare rost, se știe că zarurile vieții sunt măsluite. Așa că spune-mi limpede, acum urcă tu sus lângă birjar iubite, eu voi veni la cursa următoare. Când poștalionul poate trece iară, pe vremuri vechi, urcând spre veșnicie, cu gramofonul pachetat în poală. Iubito, poștalionul este gata, să nu mă mai aștepți la prânz acasă, dar eu te aștept la cursa următoare, ca singura din veșnicii mireasă. Care se grăbește să ajungă mai repede la bacalaureat. Vioara, copacul poeziei, ostenit ai mântuit cu aspa ta putere și a înflorit și rod a dăruit cu flori de vis și muguri de durere. Tu ți-ai oprit din el doar o vioară pe care arcuș de suflet ai purtat, purtând prin struna de străbune amară un cânt amarnic binecuvântat. An după an, vioara a cântat iubire și durere, și dragoste și ură. Dar într-o zi, noi nu te-am mai aflat. Ai devenit și tu, pe semne, cântec. Alexe, arătat, Alexe, rămâi lângă turcanul ca să nu cumva să aibă emoții să leși. Fântânile cu ochi albaștri. Purtam cândva în mine fântân cu ochi albaștri și în irișii de ape adânc mă unduiam, strigându-mă pe nume ca să-mi aud ecoul, în fiecare sunet mai pur mă regăseam. Și nu știu cum, odată, din miezul de fântână, la fel de pur alt nume, spre mine a urcat. L-am adunat în palme, uimit, dar fără veste, fântânile albastre, de atunci, s-au tulburat. Mai multe emoții am avut eu. Am să invit și pentru celălalt moment, de data aceasta, cei mai tineri, trei seminariști, deci din anul al treilea. Poftiți! Păi, hotărâți, da? Cine cu aici? Ok. Ca o jumătate de zborești, dragostea mea, ca o jumătate de vis, de noapte, de ziua. Deoparte, aripa albă înflorește spre mine, de alta, râsul, plânset ascuns, plânsetul râs, care mistuie zborul. Ca o jumătate de ciutură ești, pasărea mea, ca o jumătate de cerc, ca o jumătate de cerc de apă, de ploaie. De o parte, plinul gol al fântânei albastre, de alta setea prea plină, al cumpenei pume roșii, de genunchiere repetate, de cioburi, de lună, de stele, de zboruri neîncepute și totuși, ca o jumătate din totul ești, dragostea mea. Baniț, Florian, din anul 3. Frumos,
frumoasă nouă. Frumoasă nu purta podoabe când turbul pacea lumii mele, și nu privi mai sus de soare și nu călca mai jos de stele. Așteaptă în visul cu fântâna ce urcă plină cu iubire și înflorește-ți cerul gurii cu rocoroasă amăgire. Dar nu privi mai sus de soare și nu călca mai jos de stele și nu purta nicio podoabă când treci prin pacea lumii mele. Nicolae Strat, din anul 3, urmează Bărușescu. Stoluri. Între mine și voi sunt oceane de păsări, de aripi uriași de aer, împărțiți egal în aceleași dimineți și apusuri, sângerate de dor. Între mine și voi e o mare de cormorani care țipă amarnic singurătatea nesfârșitelor dalgelor stoluri. Între mine și voi alunecă pereții aceștia de ploi, ziduri înalte de ceață, poduri pline cu stele, cu vânt, cu zăpezi care încă n-au nins, și totuși mai vin înspre voi dintr-o mie de păsări, dintr-o mare de ploi, dintr-o mie de maluri, din infinituri de valuri, din zăpezile ce încă n-au nins, dintr-o lume de cormorani, tânguindu-și amarnic pustiul, singurătatea din nesfârșitele storului. Îl invit pe colegul nostru, Ioan Gărghiță, scriitor, poet, redactor al revistei noastre Steaua Dobrogei, care vă va oferi un foarte scurt moment poetic. Voi sprijini și eu această mare, acest eveniment cu propria poezie, fiind în asentiment cu poezia emerciană, dar și cu poezia colegului Ștefan Romeo. Citesc două poezii din ultimul volum de versuri, undeva la poarta Raiului, volum apărut la expoziție Constanța. Intrând pe fereastra luminii. Intrând pe fereastra luminii, lași trupul afară. Gol cum e trestia, trist cum e vântul. Nu mai pronunți virgula vrea, nu-ți mai tocești zilele pe caldărâmul dorințelor. Nu mai vrei concurență, egalitate, țigări sau lanțuri extrafine, în care dorm concepții pierdute în filigrane. Intrând pe fereastra luminii, visezi despre tine însuți, despre paharul cu vin sau pâinea în fața căreia te-ai înclinat și ziua și noaptea. Ți-arunci privirea departe și te întrebi, cine sunt? Dincolo neant e începutul surâzător, enigmatic, prietenos, cum e floarea de mai. Intrând pe fereastra luminii, lumea devine mai pură, atât de pură încât îți curge printre degete ca apa de izvor, ca orele dimineața. Intrând pe fereastra luminii, lași trupul afară, gol cum e prestia, trist cum e vântul. O altă poezie se numește Ode Dobrogei. Copacii aceștia sunt toți voievozii frumoși, și chiar cinici. Simt caii din neam de ostrogoți, visătorii ce vin din hercinici. Au frați, au surori și bunici. Și în fața lor vreau să mă închin. Ai trecut vreodată pe aici, străinule, prin munții măcin? Vremetul lor altfel te cheamă. Ochii prin el căutându-l, semeți bătrâni, viteazul, în faimă cu faimă, pe vodă, pe vir, Mircea, românul. Știi câte hoarde au privit înspre mare, lovind zâmbete, călcând vis după vis? O, Dobroge, pământ din care renaște eterna cetate Tomis. În ser de foc, de primăvară, pe brațe, pe piept lisanină, frumoase cu harpă, vioară,
nu scântece. E limba română. Invitată în mini-spectacolul nostru, eleva Bocanu Andreea de la Liceul Spiru Garet, care va lectura pentru dumneavoastră două frumoase texte poetice care aparțin distinției noastre colege, poetă, scriitoare, publicistă, redactor al Stelei Dobrogei, doamna profesoară Elena Netcu. Rog de secunde, de Elena Netcu. Leruile, frunze, stinghere, galbene și sângerii, răvășite, efemere, în noiane arămii. Cine v-a desprins în fugă, alungându-vă din ram, fără să vă spună o rugă de intrare în altar? Lerui ler să nu ajungă desfrunzirea de cuvânt, toamna lumina să-mi strângă în cuibar mucnind de gând. Când voi fi din nou lăstar, rumenit de toamne blânde, o să dorm pe un pat de jar, aruncând pe rug secunde. Aminteam mai devreme că